Hei, bună! Eu în acest episod vă voi arăta slime-ul meu și vă voi spune cum l-am făcut. Slime-ul e aici. Este un fluffy slime. Și este foarte, foarte moale. Dar nu pot să le țin în mână pentru că este cam mare. Să clădină. Tremur. Este cam lipicios pentru că am pus un ingredient foarte lipicios. Și să vă spun din ce l-am făcut. L-am făcut din lipici alb. Puteți să folosiți și lipici transparent, dar eu am folosit lipici alb. Lipici alb, spumă de ras, dar să fie de la o marcă mai bună. De exemplu, gel așa. De exemplu, am găsit la un magazin și e bună, cred. Apoi puneți mască exfoliantă cu 10% borax și amestecați. Apoi, după ce ați amestecat, se formează slime-ul. De exemplu, dacă îl vreți mare, el se face. Dacă aveți destul de multă mască exfoliantă cu 10% borax. Sau puteți să folosiți și altceva. Puteți să folosiți glicerină boraxată, detergent lichid Tide, dar să fie diluat cu apă, dacă vreți. Dacă nu, diluat cu feric. Și puneți și se face un slime. Apoi, în acel slime puneți făină. Și, tadam! Este acest slime. Eu zic că este o plastilină uriașă. Dar e destul de drăguț. În următorul videoclip voi face cu o rețetă de slime foarte ușoară. Acela care o să fac nu o să fie un slime, chiar slime. O să fie un slime plastilină. Adică toată lumea face acest lucru. Dar totuși eu voi face în celălalt videoclip care o să-mi iasă cam așa slime-ul, dar nu o să fac din mască exfoliantă. Ok. Și eu îl țin în această găletușă pentru că este foarte mare și nu cape în alt recipient. Și de la masca exfoliantă este cam lipicios, să știți. Cam așa. Și pun și capacul și este ca o căsuță pentru acest slime. Și da. Hei, și dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like. Și cu voi a fost Roxana și bye!